Vila Roșii. Dar că să nu e sau orientată pe asta. Dar era ușoară, ți-am spus. Dacă ar fi lăsat Vila mai aproape de manta laterală, acum ar fi avut Vila mai depărtată. Vila mai depărtată de manta. Maxim posibil 143 ar fi și cel mai mare break al turneului. Nu există un premiu special. Și am cred gata, a fost Vila de 2-1. Da. Să nu rămână cu că, Ba da, la toate bilele. nu cred că va reveni cea Trump 67, 76, 9, 3 snooker. 3 sunt care. Tratează acum, m-am ține un snooker și apoi o poziție de free ball. Cât pe ce să rateze? Vila Roșie de lângă Vila, bine plasată pentru Mișucă. Da, el trebuie să joace cu Vila Neagră, trebuie să iasă din masă măcar puțin. Acum Vila Roșie de lângă Vila Roșie. Da. E obligat. Da. Va lăsa Vila Roșie de pe masa laterală din toate rele. Pe masă.